Bună ziua, dragii mei! Sunt Sorina Stoian și astăzi vom vorbi despre media aritmetică. Pe parcursul acestei lecții vom învăța formulele de calcul ale mediei aritmetice și respectiv mediei aritmetice ponderate și vom rezolva împreună trei probleme practice. Pentru început, definim media aritmetică ca fiind raportul dintre suma numerelor raționale pozitive a 1, a 2 și așa mai departe a n și numărul acestora, adică n. Media aritmetică ponderată este o medie aritmetică în care numerele raționale a 1, a 2, a n apar cu o anumită frecvență, adică au o anumită pondere. Numărul la 1 are ponderea pe 1, numărul la 2 are ponderea pe 2 și așa mai departe. În acest caz, definim media aritmetică ponderată ca fiind suma dintre produsele a 1 pe 1, a 2 pe 2 și așa mai departe a n pe n supra suma ponderilor pe 1 plus pe 2 plus pe n. Pentru a ilustra aceste două formule, vom rezolva următoarele probleme. Prima problemă se referă la Ana, care a susținut examenul de evaluare națională și a obținut următoarele punctaje. 8,35 la limba și literatura română, 8,65 la matematică și 9,15 la limba germană. Dorința noastră este să determinăm media pe care a obținut-o Ana la examen. Astfel, vom calcula media aritmetică a punctajelor, adică 8,35 plus 8,65 plus 9,15 supra 3, deoarece sunt 3 note. Rezultatul va fi egal cu 26,15 supra 3, adică media Anei va fi 8,716 în perioadă. Problema se referă la bunicul Anei, care are 3 hectare de teren agricol, pe care cultivă grâu. Producția medie pe hectar în ultimii 3 ani a fost de 3,5 tone, 3,4 tone și respectiv 4,2 tone. Ce producție ar trebui să aibă în acest an pentru ca producția medie de grâu pe hectar în ultimii 4 ani să fie 3,8 tone? Așadar, de data aceasta avem o medie aritmetică a producției pe cei 4 ani, însă producția pe al 4-lea an nu o cunoaștem, de aceea o vom nota cu X. Deci, vom scrie că 3,5 plus 3,4 plus 4,2 plus X, adică producția medie pe anul în curs, supra 4, egal cu 3,8, deoarece aceasta este producția medie pe care trebuie să o obțină bunicul Anei pe cei 4 ani. Înmulțim cu 8, cu 4 și vom obține că 11,1 suma numerelor 3,5, 3,4 și 4,2 este 11,1 plus X este egală cu 15,2. Așadar, X este egal cu 15,2 minus 11,1, adică X egal cu 4,1 tone la hectar. Aceasta este producția pe care trebuie să o obțină bunicul Anei în cel de-al 4-lea an. Și cea de-a treia problemă se referă la calculul unei medii aritmetice ponderate, deoarece Ana cumpără de la piață 2,5 kg de căpșuni cu prețul de 6,5 lei pe kilogram, 3 kg de caise cu prețul de 7,5 lei pe kilogram și 2,5 kg de cireșe cu prețul de 8,5 lei pe kilogram. Întrebarea este, cât a plătit Ana în medie pe kilogramul de fructe? Așadar, avem o medie aritmetică ponderată în care ponderile sunt
2,5, 3 și respectiv 2,5, adică numărul de kilograme din fiecare tip de fruct pe care l-a cumpărat Ana. Și vom scrie 2,5 ori 6,5 plus 3 ori 7,5 plus 2,5 ori 8,5 supra suma ponderilor 2,5 plus 3 plus 2,5. Vom obține 16,25 plus 22,5 plus 21,25, totul supra 8, adică 60 pe 8, adică 7,5 lei pe kilogramul de fructe. Aceasta a fost lecția despre media aritmetică. Vă mulțumesc pentru atenție. La revedere!